Vă salut cu drag și astăzi din bucătăria mea. Eu sunt Abi și pentru ocazia aceasta vom pregăti ceva care mi se cere în felul următor. Mami, ai ceva de ronțăit? Și bineînțeles, în acest vas se găsește mai mereu ceva de ronțăit. Iar astăzi trebuie să-l umplu din nou. Se fac, cât ai zice, biscuiți cu ciocolată. Pentru această rețetă folosim 180 g făină, 90 g zahăr brun, 90 g zahăr alb, 140 g ciocolată neagră, 130 g unt, un ou, esență de vanilie, o jumătate de linguriță bicarbonat de sodiu, o jumătate de linguriță praf de copt și un praf de sare. Mai întâi, eu am pregătit 2 tăvi pentru cuptor cu hârtie de copt, pentru că treaba merge destul de repede și să le am gata. Încing și cuptorul la 180 de grade Celsius cu ventilație. Punem ciocolata într-un robot și o mărunțim pentru câteva secunde. 3-4 secunde. Hai să vedem. Mai are bucăți mari, da? Nu o faceți măruntă. Ok, o punem înapoi în bol și o lăsăm deoparte. Într-un bol punem untul, zahărul brun și alb. Cel brun oferă culoare. Deci este important, așa că nu-l omiteți. Punem și oul și esența de vanilie. Și mixăm. Punem peste făină praful de sare, praful de copt și bicarbonatul. Amestecăm. Adăugăm peste unt. Dacă aveți la îndemână un robot de bucătărie cu lama în S, puteți face acest lucru mult mai repede. Am amestecat până am încorporat toată făina. Compoziția este moale și lipicioasă, însă nu adăugați făină mai multă, da? Și acum ciocolata mărunțită. Este important să alegeți o ciocolată neagră cu 70% cacao. Dacă alegeți o ciocolată cu mai puțin de 70% cacao, biscuiții vor ieși mai deschiși la culoare. Amestecăm bine și cam asta e tot. Compoziția este lipicioasă, însă nu vă faceți griji, așa trebuie să fie. Iau din compoziție aproximativ o linguriță și facem biluțe pe care le așezăm în tavă. Chiar dacă compoziția este lipicioasă, nu se lipește de mult. Da? Le așezăm în tavă cu distanță între ele, pentru că la copt ele se vor lăsa. Și gata, ultima. La cuptor, la 180 de grade Celsius cu ventilație, 10-12 minute. Nu-i lăsați mai mult, pentru că se vor întări foarte mult. Ia uite, Tami, ce avem aici. Nu pot rezista mirosul acestor biscuiți. Hai mă, ești nerăbdătoare? Da. Stai că nu putem să-i punem deocamdată nici pe grătărel. Trebuie să așteptăm puțin să se răcească. Exact. Am să vă anunț acum câștigătorii la concursul din video precedent. Este vorba despre Premiul 1, platoul rotativ pentru tort, care va merge la Naghi, Edith, Noemi și Premiul 2, covorașul din silicon, care va merge la Carmen, Adelina, Mihuța. Ori de câte ori noi primim ceva, și voi veți primi ceva.
Vă mulțumim pentru toate mesajele voastre. Câștigătorii vor primi un mesaj unde vom comunica detaliile pentru livrarea premiului. O mică observație pentru următoarele cadouri oferite. Trebuie să fiți atenți la detaliile pentru participare și să fiți originali. Cei care au venit cu poze găsite pe internet au fost descalificați. Pe viitor, Vă dorim succes! Sunt nerăbdătoare, vreau să gust. Hai să gustăm amândouă. Stai să Îmi văd aleg și eu unul. care dintre ele. Ăsta. Arată bine. Sunt super. Trebuie să-i gustați. Hai să le arătăm ceva. Asta? Nu. Arată? Am făcut 1000 de biscuiți. Nu. 4-5 stăvi. Diferența dintre o ciocolată cu cacao mai multă, aceștia, și cu cacao mai puțină, aceștia. Deci, cu cacao mai multă. Am observat că vă place motoul nostru. Vă mulțumim pentru videoclipurile primite, iar noi o să le introducem la sfârșit. Până data viitoare, nu uitați! Mâncarea are alt gust atunci când o gătești cu plăcere. Dacă v-au plăcut biscuiții noștri, Și vreți ceva de ronțăit? dați, Un mare like! distribuiți prietenilor voștri și abonați-vă la acest canal. Noi vă spunem la revedere și pe data viitoare. Care va merge la Naghi? Doamne, mă încurc, frate! Hai! Ce, nu mi-e greu. Vă mulțumim! Ce? Ai, mă, mami, mă! O mică observație pentru următoarele cadouri.